Sunt la Emil toate. Ce? La care e? La Bărbos. Nu, nu ne care e la Bărbu? Carelu și Donica. Emil, Donica. Hai, Titi, ia să ne aduci fotele la Leo, bate, să ne vedem. Bine, am să-i spun. Da? Și că mă scot afară. Gata! Poate n-are casetă în el. Haide că mă câștigat. Banii. Am câștigat. Nu mă rog, am câștigat. Vezi, mai gătești caseta. Și a venit și... O față din aia, dă-mă rău. Nu către mine, către el. I'm so sorry. Titi pune banii pe teșcheau. Firou, cioban, așa și pune banii pe teșchea să se vadă că... Nu fiu de sută. Atât. Uite aici, trage acolo. Hai să joc la aparat, ce banul la aparat. La noi, la stână, că joacă mult. Ce rugăsire. Da, păi măcar s-au oprezit bani. Te vedea după drum, băi. Trage poarta, bă. Ai și sonor, bă. Luăm pe peli. Răsteju. Da, așa-s ciomani aici. Hai, bagă un leu. Nu, pe care să... Fii că l-am prins. Badea Gheorghe. Văzi de cai, bă! Nu bate-l să rog că ăsta corintează. Corentește, mă. Ce orare! Băi, de-ai avea eu o cameră, mă, să zic. Gata, măi, să le slow. De ce te trebuie așa, mă? Pune-i țuța de lui aia la mea. Țuțele de ăla, că Barbă tu, mă, singură. Atunci reglează singur. Trage niște fațe cu canal. Pune o muzică să vadă la muzică, că... Fă un clip. Bă, unde vrei să vadă? Voi unde vrei? M-a dat ce să... Să nu le faceți să vă și-apără tot să trăiți cu ele. Am să înțeleg o aia, fără cu aparat. Maria să nu. Oare, bă, niște fise. Păi acum mai am bani. Ce întrebări? Am bani mulți. Hai, legitimați, în 5 lei fisa. 5 fise e... Iară, ce facem aici? Sunt curentul geaba? Hai, Niculescu, să mergem pe un săr.